Gata, servus! Servus frumoasă! Haide la mama! Charlie! Charlie, hai aici! Hai! Lara! Nu place de ăștia? Lara, ce faci, mama? Ce faci, mama? Ce faci, mama? Ce faci? Ce faci, mama? Ce faci, Lara? Ce faci? Ce-i Charlie? Dar te-au parte deja, gata. Păi noi tot o să rulăm. Ăștia tot frații, tot așa. Hai, Lara, hai, hai, sus! Lara, hai, așa, eu fii de mare, Uita mai cățeaua. tu ești de mare, eu mai vino aici așa, ia vino. Așa, așa.